Adevărul este că emoțiile neexprimate sunt îngropate de vii și întotdeauna își vor găsi drumul înapoi sub forme mult mai urâte, spune Freud la un moment dat. Suferința, spre exemplu, nu dispare pur și simplu, ci se transformă într-o amorțeală a sufletului, dezamăgirea se transformă în amărăciune, invidia începe să șoptească că toată lumea este înaintea ta, furia te trage în jos pe de altă parte până în momentul în care începe să nu-ți mai pese de absolut nimic. Gelozia devine frică, dorința de ceva, pofta de ceva se transformă în tendința de a căuta confort acolo unde nu-ți dorești de fapt și rușinea se transformă în dependență de scrolling, de substanțe, de whatever, de orice te face să nu mai simți suferința aia de desubt. Faza e că emoțiile nu dispar în momentul în care tu le ignori. Ele doar așteaptă o cale de a ieși înapoi afară. Vor apărea întotdeauna în tonul tău, în obiceiurile tale, în gândurile tale, noaptea târziu când ai vrea să te odihnești. Așa că dă-ți voie să le simți înainte să fie prea târziu și să le crească dinții. Pentru că lucrurile pe care le îngropi nu rămân niciodată îngropate. Ele doar își caută o cale să te găsească din nou, să te găsească înapoi.